Bună să mai bună din Ocean Games, iar astăzi am revenit cu seria de Survival Series. Ok, asta sună cam ciudat, dar ok. Deci, îmi cer scuze că nu mai postez și chiar nu... Deci, am fost pedepsit, deci o să fie mai greu cu postatul. Așa că nu știu, sper că măcar 2 videoclipuri să apară pe zi. Dar ok, deci mi-a schimbat skin-ul, iar ăsta aș vrea să rămână de acum. Deci, știu, ăsta este prima editare. Și mai este o editare în care are șapcă pe cap, în loc de păr, se vede părul. Dar ok, arăta altfel skin-ul, că eu de obicei mi le iau și le editez singur. Dar arăta altfel skin-ul. Aveți de armură? Sau astea? Da. Ok, haide. Trebuie să sap asta. Ok. Ce vrei să spun? Cască, tunică sau pantalon? Nu știu. Ceva random. Ok, ți-am pus tunica. Haide, vină și ați-o. Să nu, dă-mi ea tunica. Îți dau ție astea. Casca am deja. De iron? Da. De unde? Mi-am făcut-o. Da? Ok, aici am flash. Ok, mă suminez. Arăt mai șmecher. Mie între ei știe. Arăt mai șmecher așa. Arăt mai tare, ok. Ai un măr. De ce? Am nevoie de un măr ca să fac un golden ape. Două? Gata, a picat un măr, Gigi. Știi cât gold mai ai nevoie? 5. 5 gold? Are ne-a crescut un copac în mine. Da, și eu. De ce? Ca să cască și el random, nu? Fără mine să o bați prietenii. O să pun și mă. Avem un ghiveș de flori. Un ghiveci? Nu cred. Nici măcar nu cred că știu cum să faci. Și l-am și pus. Crafting table! Da? Am nevoie de o floare. Sau de un cactus. Mă duc să iau un cactus. Eu pun aici copaci în mine. Mă duc să iau un cactus. Oh my god. Aventura lui Alex. Fără chestii. Pentru cactus! Da. Se merge seara. Două? Ok, să vezi și atunci. De bine că am ieșit afară. Parcur. Ok. Deci deja se face seara. Păi da, am auzit. Nu, azi deja se face seara. Ah. Haide. S-a făcut... Am spart. Haide. Ok. Hai că viu. Ok, avem și brick. De ce avem brick? De ce ne trebuie brick? Și am bric aici. Pe de ce ne trebuie? Nu știu. Ca să-l... Nu știu. Avem o floare aici. Putem să facem pâine. Dar ales să-ți ia armură din chest. Bric. Doamne, avem 45 de bucăți de iron. Oh, scuze. Ăla-i? Da, avem ceva, dar nu le-am folosit. Este n-am sabie de iron. Mai avem ceva pe aici? Da, mă. De ce nu se închide chestul? Ok, mai bine așa. Deci, ce am nevoie? Deci am nevoie de 2, bă, dar nu mai... Pantalon deja... De ce este la 13 iron? Eu n-am chestplate. Eu am chestplate, dar nu fac, Alex. Lasă. Ce-ai făcut chestplate? Eu cum pun ca chestplate-ul ca arăt mai bine așa, doar cu chestplate. Ok, deci... fără cască. Și mi-a chiar cu pantalon fără cască. Tu zici, parcă ești un copil mic, așa. Da, nu prea apar, nu știu cum. O să fac și o sabie. Ok, am și sabie. Da, și eu vreau sabie. Îi fac sabie. Cum era așa, era bine așa. Cu tunica, doar cu tunica. Au! Scuze. Tu ai și buți? De unde? De unde? Ți-ai făcut, nu? Da.
Nu trebuia să-ți faci. Trebuia, mă, să-ți faci. Să avem armura, să nu murim. Vedeți, n-au și îngrijim să ne facă Mă întreabă cum s-a auzit. Dar oricum, Alex, din cauza ta, Alex, oricum, Alex, din cauza ta, mersi, din cauza ta, acum ne-am consumat tot aeronul. Noi de bea 26 din cauza ta. nu e mult, 26. Nu-i mult. 26. Mai exact ca un zombie. Bun, unde s-a apare? Stai, cum arătă așa? Cum arătam eu așa? Tu dă-și tu armură jos. Că doar tu îți faci chestii. Poți tu să ții pantalonii și... Da, poți taci. Da, vedeți? Da, doar ți-am zis că poți să taci. Eu măcar fac ceva și nu stau degeaba. Măcar de asta, e ca... Nu avem dat în tine. Eu măcar fac ceva cultivator. Da, bravo. Ok, deci aici... Eu nu știu dacă mai pe aici ceva. Ce se înfundă? Da. Asta era? Nu. Ok. Ce pot să... Nu știu să bucă de sepulcru. Da. Nu de sepulcru, de copacei. Ok, aici coal, iron. O să mă interesează pe mine. De cât coal avem? Aproape 2 stecuri. Ok, deci mai trebuie coal. Aproape 2 stecuri. Da. Și ceva de coal? Nu-i destul? Pe mine acum interesează iron-ul. Uite, iron. Da, ar fi bine. Poate găsim și noi un zombie care are o lopoțică de dumudă. Se mai spawnează. Da. Iron. Ceva fac de aici. Ok. Eu acum să știți că acum eu sunt foarte atent. Pe aici. De ce? De ce? Ia, ca să găsim. Am găsit la lavă. Sau e ceva la mine? Da, e lavă. Ok. Bă, mă lași. Bă, mă lași. Bă, mă, nu găseam niciun item. Nici măcar nu o să mă ating de tine. Dar nu mă lași că știu eu unde trebuie să mă duc. Acum doar cum mă lași și zic. Deci știu unde trebuie să mă duc de asta. Wow, eu mai rău am escadat la loc. Ce? Nu știu. Uite-am și pe aici. O să iau ceva. M-am văzut că trebuia să refac din nou tot drumul. Mers pe aici, sper. Da. Apoi am mers pe aici. Nu mai știu nicio în ce direcție. Nu era pe aici. Mă lași. Bă, nu mai mă lași, zic. Uite, mai era iron. Pe care nu l-am luat. Uite, pe aici, pe aici. Mergi. Sper dacă alea să mai rămână. Sper dacă alea rămân ceva. O, mă lași. O, zombicu. Ce? Cu lăpățică de iron. Deci nu pe aici. Aici pe aici. Puta ce consumă! Da, pe aici am luat la livă. Gata, l-am găsit. Dar nu toate. Să potesc toate. Gata, îmi pun armura pe mine, mi-e frică.
Ok, deci pe aici e lavă, deci pe aici se poate să fie... Uite deja drum făcut de noi. Unde e lava n-ar fi trebuit ca să fie... Da. De pe aici nu prea vede. Ok, deci știu pe unde am venit, ca să nu mă pierd. A dispărut piatra asta, foarte proastă. Tot dacă uite să mai fac. Un dungeon. Am găsit și un dungeon. Eu am Bă, găsit mă un lași. dungeon care nu știu el. Bă, iară! Iar mă moară ăștia. Am găsit un dungeon nimic în el. Da, brav. Am mai găsit noi mai dacă îi să ducem într-un dungeon. Ba da. Da. Și spawnerul ăla a dropat XP când l-am spart. Îți văd ți-am numele. Eu tot și nu înțeleg eu cum fac, de exemplu, alți youtuberi, deci pun ca să le apară acolo. Deci pun altă imagine la video. De exemplu, aș vrea și eu să-mi pun altă imagine. Ce video? Și la video... Pui... Păi dar nu știu cum de asta. Plus că nu știu dacă cumva spune de la primul moment. De exemplu, dacă e la alte video când le postam, mi-a arătat și în alte părți. Nu mi-a arătat fix ce vrei. O, nu mă lași. Dracu de să iau. O, pe aici, pe jos. Cum vreau să găsesc dungeon-ul ăla? Ok, deci episodul ăsta va fi cu cele mai multe kill-uri de ale mele. Am murit o mulțime de ori. Băi, cumva un spawner aici de spideri sau ceva, că găsesc Ok, deci îmi cer scuze că n-am mai apărut Minecraft Story Mode, dar am avut niște probleme, fiindcă eu nu l-am cumpărat. L-am luat așa de pe net, gratis, cu episodul 2. Mi-a făcut o problemă, deci cam după ce am intrat, după ce am filmat, cam a doua zi așa, când am intrat pe el, nu știu ce am făcut eu, dar în loc să mai scrie că l-am luat eu, în loc să scrie că era deja cumpărat, îmi scria you need to purchase this episode. Și faza enervantă este că, da, acum asta... acolo pățică. Da, știu. Uite, neața, Alex. N-a dropat la bățica. Te-a să pe partea asta. Vreau să mă duc repede să-mi iau itemele. Și unde e acel? Îți arăt unde era. Da, cumva... Nu! Căzuș again? Nu, am trecut niciodată prin lavă. Bă, iar o să mor, mă lași. Alex, n-ai luat-o pe unde trebuie. Mai bine. Iar, deci, pe calculator când ești la Skyward sau altceva, ăsta inimioara ta se bate. Aici nu văd că face asta, se zbate. Se zbate. Da. Adică ceva nu când ai o inimioară, îți mai consumă un pic îți mai consumă un pic din ea, iar să apoi se umplă. Și ultima se zbate într-una. Da, deci nu, Așa e și la poison, nu mă lași. Da, văd că și pe calculator mi spune, dar cumva te duci și ții un pic foc. Așa-ți face la ultima inimioară. Eu văd că mea nu-mi face așa pe telefon. Zbate și nu moare. Așa e la poison. Așa pe calculator mi-a făcut odată așa. Că mi-a dat unul odată cu lava, a dat odată unul cu lava și mi-a trecut mie. Am trecut prin greșeală prin ea și apoi mi s-a oprit. Ardeam în continuare. Tu nici măcar habar n-am pe unde de acolo totul. Nu, dar ce și o să opresc lava aici. Bă, mă lași ce greu, ui. Bă, că eu... eu nu iau foc. Azi nu știu dacă ne găsim mai temele. Sper că pe aici era. Și nu pe aici era. Ok. Aici mi-au dispărut toate. Ce să mai zici? Uite, mă vezi? Mă știu pe unde dracu, uite pe aici. Ia. Uite pe aici, cred.
Nici eu nu mai știu până de dracu era spawnul ăla. Știu că oricum era un loc de... Aici văd un păianjen, nu? Nu, pe aici, pe acolo am face noi. Am face noi. Ok. Vezi ce ne ducem aici, ok? Coborăm. Ai grijă să nu ieși lava. Ok. Am văzut că nu mai știu pe unde. Pe aici? Nu, pe aici e lav. Ok, deci nu pe aici, nu mai veni. Uite gold. Doamne, ce bine să aud, nu? Gata, am găsit pe unde. Uite aici un păianjen. Deci un păianjen aici. O, deci e spawner. Am uitat. GG! Am o viață! Mersi! Doamne, un schelet! Cu armură de gold, moș! Da, păi era Mai și o nou viață. mine. Da. Nu știu, bagă skeleton. Și eu la fel, bă. Ok, noi să ne recuperăm, dar acum se face noapte. Hai să ne culcăm, măi. Unde spatule? O să aici. Bagă-te într-unul. Doamne, ce ciudat arată. Nu se văd spatele. Nu ne arată. Deci, mai întâi, ia. mă duc să fug. Dă-te la pas, încem repede. Bă, Și mie încă mi-e foame. eu nu am. Ok, deci scuze că n-a apărut videoclipul ăsta de dimineață, dar am avut niște probleme. Da, dar cumva mă prinde maica mea că m-am uit, îmi dă pedeapsă până la vacanțe de vară. Eu ceva genul acum stau și de asta stau acum și pe tiptil așa, ca să nu fiu prins. Tiptil, hai cu itemele. Ia tiptil. Bă, tu cum mergi în fața mea? Pe știu până de dracu trebuie să merg. Că am mai fost deja de vreo 5 ori, cred, sau 4, nu știu, sau toate 3. Mie și mi-am mai cu filmul la Wall-E. Drăguț. Drăguț film. Doamne, cât pot să fug, bă, aici. Și ultima mea inimioară. Nu am scos jumătate din inimioară aici. Bă, m-am pierdut. Itemele mele oricum mi s-au dus. Tu te-ai pierdut? Da, am murit. N-ai murit. Te-ai pierdut. Da, și... Uite, te-ți văd numele. Și nu dau cu tu faci tu. Văd. O luăm pe sus. Oare găsești? Da. Nu cu să aud. Și vă spune când ești pe hard. Da, eu aveam o dificultate pe hard. Am dat-o de-abia pe a doua căsuță acum. Uite și armura lui ăla. O, trebuie să fură de aici. Dar văd că tot să spun la mulți. Fugi. Dar cum să aud? Donat o grămadă. De ce nu mai vine? Ăla avea armura enchantată de gold. Cu ce? Nu știu. Cu ce avea pe... Una avea Respiration 1 și una Blast Protection 3. Sau 2, nu știu. Că măcar e enchantată. Eu știu, așa face telefonul meu că primește notificări. Deci mi-am face exact cu fluieratul. Și unor și eu uit de ce telefonul meu tot face așa urât. Uite, îți văd numele. Alex, ce faci? Am nevoie de piatră. Da, ok, hai să spargem. Mi-a dat armura mea. Nu, asta e tot ce am luat, dar eu nu mă duc acolo. Acolo e nebunie. Da, doar să recuperez itemele, dă-mi itemele. Ce iteme vrei? Uite, dacă îți dau sabia. Te duci tu așa care ești. Lasă-mă, mă duc eu Păi nici măcar nu știi pe unde ai luat-o. Vrei să vezi starea pe unde? Nu pe acolo. Pe aici. E vacă de asta. Deci tu se spawnează continuare, ce dracu. Da, neapărat să fie spart. Dă pe game-ul, dă pe difficulty. Neapărat spart sau Aici nu mai este nimic. Bă, da, uite. Mai erau. Dacă stai să le ia în ăla. Ia să vedem. Facem mai nimic. Uite ce chest. Ok, deci avea puțin iron. Da. Să facem asta. Ele se spawnează ce mult. Știu, mai erau și temele mele și nu știu dracu s-au dus ale. Și ale mele unde s-au dus? Nu știu, am mai putea să mai recuperez puțin de la tine. Îmi place că am dus să luăm niște iteme. Uite, păi ce pantaloni au fost duși de apă. Niște gold, diamond. Diamond?
Ia eu. Uite, am găsit unul. Da, am găsit și am luat după la beat. Zici Și pantalonii lor erau înșantați în afară de buc. Ți-am și amără, o vrei? Vrei după pantalonii înșantați? Da, dar vreau și... Ok, stai că acum vin. Ia, fac. Ok, uite, vino. Îți pun în chest. Ce prost. Da. Uite, bam, bam, stai și tu, buț. Uite, iei tu aerul ăla dacă ai. Asta am nevoie de mâncare, că nu am nimica. Uite, goldul. Wait. Ar fi trebuit un crafting table aici. Tu n-ai pickaxe, nu? Uite, ia tu sabia și dacă tu te bați cu sabia. E ceva înșător. Îmi dă pantalonii. Pantalonii spune, scuze. Dă-mi ia pantalonii de iron, că vreau și eu aia. Ce contă? Am breaking. Nu, a fost reza pantaloni. Ia tu pantaloni. Mă, please, vreau și să mai am chestii din iron. Tu cum ai? Eu pe mine l-am făcut. Nu, vreau jumate să avem de asta, înțelegi? Jumătate, aia sunt prostie. Dar nu te rog. Apăram breaking. Da, vreau și eu, mă. Vrei tu, mă, cea mai multă armură se bazează pe pantalon și tu te faci aproape full. Dar tu deja ești full. Mă lași. Știi, bă, că nu ești. Ți-i dat cu cer. Tu n-ai de alea. Unde ți-i? Mă vreau să-mi iau o cască, da. Ok, hai să mergem. Pe aici ai zis tu că e gold. Ai găsit cumva sticurile? Da, le-am eu. Eu aveam 15 și mai ieși tu acum. Cate. Ce om, n-am niciun stick. Nu, tu n-ai văzut niciun stick la tine? Nu, niciunul? Nici unul. Cade. Trebuie să găsesc dungeon-ul ăla cu formă de mine. Hai să cadă. Tu-ai torse? Nu am. Ok, era la mine de asta. Da, asta e la... Mă lași redstone. Redstone. Dacă dai... Ok, deci mulțumesc, aici nu știu de bună, m-am mesat așa, bye bye, mă aflu.